Tradiții de Paște. Sărbătoarea Învierii în Banat. În sâmbăta mare, după ce gospodinele au terminat curățenia în casă și au încondeiat ouăle, bărbații sacrifică mielul din care se pregătesc bucate tradiționale delicioase. După slujba de înviere, există obiceiul ca fetele tinere să păstreze în casă lumânarea pe care au aprins-o la biserică. Se spune că dacă urmezi tradiția, ai parte de noroc în viață. În dimineața zilei de Paște, credincioșii se spală pe față cu apă proaspătă scoasă din fântână, în care se pune un ou roșu, un bănuț de argint și fire de iarbă verde. Apoi are loc tămâierea bucatelor, fiecare mesean primind o lingură cu vin și pâine sfințită. În cea de-a doua zi de Paște, sătenii îmbracă costumele tradiționale și încing hore în centrul satului și în fața bisericii. Oamenii uită de supărări, se împacă unii cu alții și sărbătoresc speranța unui nou început. Prima săptămână de după Paște este numită Săptămâna Blajinilor sau Săptămâna lui Toma. Se consideră că în aceste zile sufletele morților sunt libere și se plimbă pe pământ. Femeile gătesc bucate alese și le împart vecinilor, pomenindu-i pe răposați. Sărbătoarea Paștelui are încă o aură mistică în această zonă, fascinându-i deopotrivă pe străini, cât și pe locuitorii celorlalte regiuni ale țării.